La un episod, n-a făcut un episod de mult. De o lună n-a făcut. Și astăzi vreau să facem episodul ăsta cu Rocky Vândută. Să ne distrăm. Nu o să dureze, o să dureze. Nu, o să dureze, nu știu că. Deci, hai să începem așa în vorbire și dați-vă un like și subscribe. Vreau să strângem la clipul acesta 100 de like-uri. Bun, haideți să începem. Prima dată, hai să mergem aici. O să dau mai un pic, mai încet volumul de la telefon, că... Da, de ce nu? Bun. Hai să începem astea. Ok. Mai să strâng și casește aici. Hai să ne strângem aici să dăm la coș. Scrieți-mi în comentarii voi câte etichete aveți pe asta. A lui Dario Calindo 012, youtuberul ăsta îi place Bruchivan, nu știu de ce. Mie nu-mi place așa de mult, că bă, te știi și am zis așa că vreau să fac și un videoclip pe ăsta. Bă, vrei să fură? Deci, mi-a venit o super mare idee ca să vreau să fură. Deci, nu știu bă la cât de prost pot să fiu, dar ideea asta e genială. Dar și un pic cam proastă. Bun, deci haideți să începem. E deschis ușa. Bun. Sigur știu eu că e aici. Da, bun. Deci, du-te în sus. Bă. Nu, bă, e greu. Cum să fac, bă, glitch-ul ăla? Să mă fac mare? Ok, am mers. Haide. Bun. Bă, nu. Apăsă că fac glitch-ul ăla. Așa. Stai, mă. Ce nu merge? L-am luat. Bun. Am luat banii, fugi. Și-ai deschis, bă, pe gratis bani. Bun. Cum mai mergem la o casă? La asta nu mergem la asta, că nu știu unde e save-ul. Scrieți-vă în comentarii unde e save-ul la casa asta, dar nu știu. Dar nu. Și ok. Bă, m-am mutat aici și bă, aici scria un jurătură. Atunci am vrut să fac eu, când am strâns în jurătură, atunci am vrut să fac, dar bă, am văzut că nu mă lasă bă, și n-am făcut așa. Bă, dați ceva tare, mă, ciudat, știu. Eu! Bă, am crezut că e eu. Bă, ce m-am speriat. Nu știu ce am să zic atunci. Bun, deci începem aici. Ok, luăm și etichetul ăsta. Bă, dar mă sperie ăsta. Ăștia. Because I like to be a boy. I like... Celălalt o scris pentru că mie îmi place să fiu băiat. No, și ăla au zis mie îmi plac fetele. L-ar plăcea fetele, bă. Ce moră. E foarte greu de pe calculator, pe tastatură e greu. E și ușor, dar așa pe mobile sau telefon, cum ziceți, e greu rău. Numai așa că ți se gliciuiește. Și să zic. Ia. E greu, mă, nu poți. 55. 100. Bro, stai ce scrie acolo. 195. Ok. Next. Performance. Știi de ce nu așa cu asta? Pentru că dacă faci glitch-ul ăsta, așa poți să intri în casa omului. Adică eu vreau să intru acum în casa asta și eu ce-am viața. Uitați. Bă, am crezut că era cineva aici. Ia, vedeți?
din aia. Dacă nu știți, nu, v-am arătat măcar. Na, bun, mă, și ce să mai facem? Asta vreau să vă aduc aminte de să nu uitați să dați like și subscribe. Da, bun. Bă, ziceți-mi voi în comentarii, voi ce faceți așa de mine ceva, măcar nu te mănânc. Și gata, atât. Nu fac multe. Nu știu ce să mai facem. What the fuck, așa ce? Deci, nu vreau să mă fac. Aici am acum mai bine. Bă, mai bine asta. Bă, până vine capul ăla. Bă, ce să mai facem? Vine, pune rapid. Ce mă? Mama m-a pus. Ce fa? Bă, cu mașina sunt mai tare. Dar și o să vreau să ne jucăm și cu mașina. Să vă arăt cât de fain o să fie cu mașina. Deci știu niște de-astea tricuri cu mașina. Bă, uai, câte știu. Ales că îmi spawnez acum mașina și uace o să ne distrăm. Uitați-vă. Bun, deci mașina aici, ok. M-am prins, bă. Ia uitați. Uitați aici. Wow, dar să vedeți, bă. Dacă nu făceam videoclip și mă mai jucam Pokémon. Ce fain era, mă, atunci. Și dădea niște geampuri, bă, parcă asta era mașina zburătoare, nu ceva. Dar serios, mă, mă enervează care și o viteză. N-are nicio sens. Mă enervează că nu știu să dau drifturi și de astea. Și m-am întorc greu. N-ați văzut? Asta-mi zis. Ui, băi, ți-am dat până. Ok. O să venim aici, ok. Bă, mai încet, mă. Bă, mai încet. Așa. Domnul. Bă, dar așa am venit aici, deci eram eu aici. Aici nu știu ce am vrut experiment să fac, nu știu. Bă, m-am ciocnit de ăsta, am zburat cu mașina până la copacul ăla. Stați că îl încercez ca apoi să nu vă gândiți la altul. Până la ăla. Stai. Ăla de acolo. Până la ăla am zburat. Deci, bă, așa am zburat, mamă. Deci nu știu cum să vă zic. Așa am zburat rachetă. Uite! O, ce m-a speriat. La poliție, nu nimeni. Bă, și când o să mai fie poliție, serios, facem și partea 2. Ziceți-mi câte like-uri să strângem pentru partea 2. Eu aș vrea, dar asta trebuie să facem neapărat. Trebuie să strângem 5.000 de like-uri și subscribe-uri. 2.000 de subscribe-uri. Dacă facem 2.000 de subscribe-uri, îmi arăt face reveal încă și de ăsta face reveal și nu știu. Nu știu, bă, dar ce am sărit așa. Ok, face reveal și eu să... Nu știu ce o să mai fac. Să dau giveaway, dar nu știu cum să dau giveaway. Nu știu, dar nu trebuie să dau neapărat fac și live și astea. Când fac live, mi-arăt face reveal-uri, dar nu din primul live, așa mai din multe. Și când fac live o să ne jucăm foarte multe. O să vă dau și link-ul din descriere ca să ne putem juca toți împreună așa. Să fie fain rău. Să vă dau și numele meu, numai că nu vreau să nu verific. Că nu vreau să să-mi pice Roblox-ul de la alți prieteni. Că nu știu cât vă uitați la episodul ăsta, dar
serios, nu știu ce o să vrea să facem. Scrieți-mi voi în comentarii niște idei mai proaste să facem și la urmă. Cam atât cu acest episod. Dacă nu uitați să apăsați pe butonul de like și ne auzim data viitoare. Dar și pe subscribe. La revedere!